asta se aștepta rău. A ajuns ăla înainte. Da. Ce-ai făcut, mălele, mă? Păi cine știe cum o filmezi asta pe Valea Bun? Așa mă, la trecut. Așa mă, la
ce a ajuns sus pe scenă acum, un Bentley Mulsanne din 2014, Armen Aslanian împreună cu Aaron Buta. We blew our tires, we blew our whole braking system, and Tocmai povesteau că au trecut prin tot felul de întâmplări, a lăsat sistemul de frânare, a luat ceva foc, dar mașina merge în continuare. Deci audăm numărul 50, ia uite acolo, Bentley Mulsanne, numărul 92. Juha Toivonen, Micke Ruihoven, un Audi R8 2012, se află acum sub secret. Străzile din România ar fi cele mai bune din toate cele 11 țări. Așa am făcut și eu. Did you hear that? Yeah, they don't believe you, but go on. Mulțumim, haideți să aplaudăm. Ne-au lăudat șoselele. Să n-audă și autoritățile, chiar îi cred. Unde au această parte de noi. Avem aici mașina cu numărul 100. Haideți să aplaudăm. David Murray împreună cu Ingi Sprang. Bentley Continental GT, după cum se vede cu ochiul liber. Please tell us a couple words about your driving here in Romania or not. What did you enjoy the most up here? L-am întrebat cu cât a mers cel mai mult până aici și mi-a zis că 190 de mile pe oră și am zis, sper că vorbești de Germania și el a zis, nu, de România. Haideți să ne dăm Black Series 2015, Wolfgang Schuttling. Hey Wolfgang, how you doing? Absolutely fine. We made it. You made it. Did you enjoy Hungaroring? Absolutely. We did a lot of laps. I co-piloted myself at different. Did you enjoy the car all the way here? It's a Mercedes C63 Coupe Black Series. You can't have it any better. Thank you very much. Have a nice... Mi-a povestit Wolfgang într-adevăr că s-a oprit la Hungaroring, au dat foarte multe tururi de circuit acolo. Vă dați seama plăcere să treci cu asemenea mașini și l-am întrebat ce părere are despre cum s-a comportat mașina. Și mi-a răspuns simplu, e un... When I die, fuck it, I wanna go to hell. Cause I'm a piece of shit, piece of shit, piece of shit. When I die, fuck it, I wanna go to hell. Cause I'm a piece of shit, it ain't hard to fucking tell. When I die, fuck it, I wanna go to hell. Cause I'm a piece of shit, it ain't hard to fucking tell. Let's go, Mario Joy. And these shows.
back to Cali, going back her. She hotter than wearing a fur in the summer world. This just occurred. She looking at me like she bought me, so I am hers. I'm all about that action. Thank you very much. Mașinile sunt ale voastre până duminică. Vor fi expuse aici și v-am mulțumit încă o dată. Am mulțumit tuturor românilor care au fost prezenți pe tot traseul. Haideți să aplaudăm, clar merită. Haideți să le dăm o rundă de aplauze și poeților care se antrenează. The Gumball Trainees, ladies and gentlemen. You have a nice drive. I was incredible, you know, so really, really good. You keep up though with Good. In the mountains, we can get over everybody. So it's quite cool, thank you. Singurul smart din competiție, au zis băieți, thank you guys. Are și claxon. Hai să auzim publicul din România cum apreciază joca băieților. Red bikinis and some pump-filled shoes. Who could think of any damn thing? Domnilor, avem de-a face cu niște veterani ai gambolului. O, de 3 ori am zis, ca să aud odată. Bun. E vorba de Ed Harris, John Grover, Frederick Pollin, Challenger Hellcat 2015. Veteranii Gumball 3000, să aplaudăm acum pentru prima oară în fața casei poporului, mă toți. Turbo S 2015. Hai sus cu el. Are gardă foarte joasă, asta se întâmplă. De fapt, i-au pus două ajutătoare, 2-3. 2016. Wow! Moțiune normalist. Ben! Give it to Ben! In there! It's only got 2 seats, he's the third one. It's alright. Did you enjoy your ride, guys? Everything okay? Everything was fantastic. Great. Numai cuvinte frumoase despre ziua de astăzi. Fantastic, sunt ei de părere. Să le dăm și noi un fantastic înapoi din pălmă. Haideți! Îi aplaudăm? Da, da, doar palme, doar palme! Așa! Is everything all right? It says, why are you guys father and son, right? Yeah.
Atenție, vine o mașină pe care chiar am face bine să o putem asculta, auzi cumva, că e vorba din nou de un Lamborghini Aventador. Mamă, cum sună! Thomas Nyborg împreună cu Pat Enevoldsen. Nu așa bine, dar din spate. Mai așteptăm mașini în continuare. Hai să dăm cu muzică sus. Să înceapă lumea să danseze. E gata 3000 la București! Everybody barack, man, I'm like a young gun, fully black. Trying teardrops over the massive attack. I only make hits like I work with a racket and back. Look at my jacket and hat, slow down to earth. I'm bringing gravity back, adopted by the major. I want my family back. Everyone's a kid that no one cares about. You just gotta keep screaming till they hear you out. In Romania. They enjoyed, da, și lor le-au plăcut șoselele din România și bineînțeles de aplauze, mulțumim frumos! Ferrari E12! Prezint David Redman împreună cu Johan Eberg! Everything cool? Very good. What did you enjoy most on the way here? The very straight motorways were amazing. You enjoyed that? How much speed was it in this round? 344. 344 de kilometri pe oră. Wow! Territory, you just can't shoot through. You gon' shoot, not even on your best day. Won't let a wild west way, giving it up, living the whole world stuck, not giving a fuck. Late in the cut, now we break through in the rut. Come on, avem aici un Ferrari California din 2010 și înăuntru Helen și Carl Holty. Did you enjoy your ride? Shit, great, man. You definitely enjoy being here, right? What a city, yeah. Altfel de sunet clar, BMW M5 din 2015, Christopher Burgess, William Ward, Michael Hughes, and that's it. yeah, the only one sound of the M5. Thank you very much, nice one. Yeah, there you go. It's a lap of forward.
Who was that?